vorbeam de turism. Ce trebuie să facă un pasionat care vrea să ajungă în Antarctica? Care sunt condițiile de călătorie? Cum se organizează? Cât costă o astfel? Cât ar putea costa o? Strângă bani. Așa e, Asta da. trebuie să facă. Se strângă bani. Mă rog, unii poate că iau, dar provocarea e financiară, clar. Nu e de altă natură, nu e vreo expediție în care trebuie să fii pregătit ca Bear Grylls să supraviețuiești în Păi da. sălbăticie. E foarte confortabil, măsurile sunt chiar extrem de... Măsurile de securitate sunt chiar excesive pentru noi, dar probabil că sunt utile. Au grijă de Au tine grijă, au acolo, pot grijă, că n-au chef să pontezi. vină fără tine acasă. Da. Că... Securitatea sanitară e la cote Hai maxime să cu vindem cizme. pontul, da? Ia. Că noi îi cunoaștem în casă. Da. Deci când te uiți acolo la prețuri și te ia groaza, într-adevăr, asta e prima mișcare, ce spune Helmut, să pui bănuți de bănuți acolo ca să mergi în Antarctica. Dar există o șmecherie, care e următoarea șmecherie. Este să te duci la Ushuaia, să faci program, că ai ce să vezi în Țara de Foc acolo, și să stai la milogeală în port când nava care urmează să plece în Antarctica, că îi mai multe astfel de croaziere, te duci acolo și spui: a, n-aveți un loc liber. Și ei de obicei au, că sunt renunțări și chestii. Decât să plece cu o cabină goală, ei să mulțumesc și cu puțin, că altfel ar merge în gol. Și Puțin, așa că în adică loc să 50. dai 8.000 de dolari, să zicem, ia că te că dai 3.000. Deja... 8.000 de dolari, să zicem, e o sumă importantă pentru un om obișnuit care muncește, dar gândiți-vă că poate 3.000 e le mai dăm puțin idei decât o băieților vacanță din cluburi care dau la 50.000 Mamaia. pe o șampanie Da, într-un așa club la vedeți, Mamaia. Și poate se trezește vreun nebun din ăsta că vrea să-și invite prietenii să-și Păi de ce facă s-ar duce? ziua. Păi e liniște acolo. Băieții din cluburi nu pot trăi fără Păi, bubuiala din capul lor. una e să fii Acolo... unde au fost ceilalți și una e să te duci unde n-am mai fost Și hai nimeni. să spunem și asta. Deci românii nu prea au fost și într-o zi am avut o întâlnire cu doamna BBB, care era directoarea mare a companiei World White Expeditions, proprietara navei Plancius cu care am fost noi. Și a fost o conversație plăcută, a venit la noi: vai, ce bine îmi pare că uite și românii au început, că până acum bulgari, cei tot au venit și români nu prea au venit în Antarctica. Da, uite, sunteți voi acum, aici câțiva, minunat. Și tot la doi români am vândut unul cel mai scumpe programe. Care e ăla? Zice, să ajungi cu schiurile la Polul Sud. Și atunci m-am amintit că, într-adevăr, presa voia când o venerabilă doamnă în vârstă de la noi, celebră exploratoare, cumva, cumva, a dat interviuri în care a spus că a ajuns la Polul Sud cu schiurile. Și jurnaliștii respectivi nu s-au mirat foarte tare și n-au pus întrebări incomode. Păi stai mă frate, că la Polul Sud mureau ăia ca să ajungă. Amundsen cu greu a scăpat, a venit cu bine, dar Scott a murit de la o tentativă. De asta și cum. Și atunci am aflat, e 47.000 de euro și vă duceți și ajungeți pe schiuri la Polul Sud. Cu Pentru o că armată, probabil, cu o armată de de logistică rușine. rusească în general folosesc niște șenilate babane care te duc acolo, tu stai și privești pe geam la marile viscole și faci duș cald acolo în șenilată și așa. Și când se apropie acolo, zice, când porniți pe schiuri la Polul Sud? Mai avem, uite, un kilometru, 500 de metri și tu zici, acum, gata. Și acolo poze, chestii, pe schiuri la Polul Sud și ai dat lovitură. Data viitoare vii acasă și arăți performanța și mai capezi, nu știu ce, sponsorizări ca să te mai duci, să zicem, da, sunt tehnici. E o abordare și asta. Oricum, impresionant și așa să ajungi să vii pe schiuri acolo. Da. Colegii mei fotografi nu mi-ar ierta dacă n-aș pune întrebarea asta și eram aproape să o uit. Care sunt provocările unui fotograf care ajunge în Antarctica? Lumină, abordare? Noi am avut prea multă lumină, pentru că am prins o vreme în mare majoritate splendidă pentru cine nu face fotografie, îngrozitoare pentru cine face fotografie, respectiv cerul senin,
soarele arzător pe o zăpadă albă strălucitoare. Deci n-a fost prea, prea grozav. În album mai apar și peisaje mai dramatice, așa cum ne-am fi dorit să avem mai multe, dar credeți-mă că le-am pândit și 20 de ore, cred că am stat pe punte ca să prind astfel de lucruri. Asta la peisaj. Pentru wildlife chiar nu este o mare provocare, pentru că animalele sunt obișnuite, sau nu știu dacă sunt obișnuite, dar oricum nu sunt sperioase. Deci te apropii, ba chiar regula este să nu te apropii de pinguini când intrăm când am fost în colonii. Regula spune să nu te apropii la mai puțin de 5 metri. Deci, practic, nu trebuie să te duci cu niște mari teleobiective după tine, pentru că animalele sunt foarte apropiate. De altfel și fotografia de pe coperta cărții este, evident, cu un obiectiv wide. Deci nu e ceva... Nu sunt niște cerințe extraordinare. Doar să ai răbdare, perseverență și ochi, să zic așa. Plăcerea de a sta acolo și de a și face... Și să adun banii respectivi ca păi să nu, poți... Păi nu, am trecut peste faza. Ca să poți... Suntem acolo deja și atunci... Da. Extraordinar, da. Că când îl vezi așa pufos, nu? Îți vine să îl mănânci. Așa, bun. Și... am avut o frustrare că încercam să ating pușușorul ăla puțin și nu puteai. Era acolo cu minte și am făcut un pas spre el și el, păc, un pas înapoi, atât. După care eu am mai făcut un pas și el, păc, încă un pas înapoi. N-aveai ce să mai faci. Și atunci m-am așezat pe un bolovan și am stat. Atunci a început el, un pas și încă un pas, curios, știi? Vine ce-o fi cu ciudățenia asta aici și atunci un pic așa m-a apucat să-l ating, ceea ce era deja cumva împotriva regulilor, era un fel de hărțuire pentru animale. Cu foca nu-ți permiți, chiar dacă ea este, să zicem, crab eater seal, focă mâncătoare de crab, de fapt e acel krill pe care e hrana generală acolo, fără krillul ăla n-ar exista. Adică și mărețele balene mănâncă tot krill de ăla, și foci, și pinguini, și o grămadă de creaturi mănâncă crăbușorele, eufazia, care e un crăbușor, are multe proteine acolo în el, da? Acum oamenii încep să se lăcomească, să înhațe și aia. S-au dus pescadoare care cu uriașe plase, deja au ajuns la nu știu câte zeci de mii de tone de krill, care e practic krill luat de la gura, acestor animale din Antarctica. Cred, da? cred că trebuie să completez cu ceva la întrebarea referitoare la fotografie. La pinguini e așa cum am spus, relativ ușor, stai în colonie, nu e nicio problemă. În schimb, la trofee mai rare, cum ar fi foca leopard, sau la balene, alta e problema, că ești de obicei într-un zodiac cu oameni puși ca sardelele, nu, Cristi, câți eram într-un zodiac? 10 oameni. Nu eram sardele. Și dar dacă e un subiect pe o parte, evident că ți sar toți în cap, pentru că toți vor să fotografieze acel mic sau mare animal, dar mă rog, e un singur punct de interes. Și atunci e o mare competiție și nu e prea grozav să fotografiezi în același timp. Aveți o focă totuși, leopard foarte zâmbăreață. Da, dar nu se vede câți erau în capul meu atunci și bineînțeles că au și ceilalți, dar eu este o fotografie care îmi place foarte mult, pentru că are o figură atât de înșelătoare, deci pare atât de nevinovată și cu o privire foarte blândă și când ne-a rânjit odată cu niște dinți mari și însângerați, nu a fost, mai ales Cristi știe povești cu asemenea foci care atacă chiar și oameni dacă prind. E o victimă acolo, o cercetătoare britanică. Da. Și mai sunt semnale. A tras-o asta în apă. Dar a lăsat-o în pace după aia, dar a fost de ajuns șocul termic, spaimă și a murit, iată. Da. Da.